Dragă mine, cinstiți nași și iubiți părinți, cinstiți nuntași, vă spun bună ziua și bine v-am găsit aici la mine acasă. Permiteți-mi să vă spun câteva cuvinte tot aici la mine acasă, înaintea mere, după... Mireas. Ai zis că mă ajuți, așa e? Bun, unde nu știu, mă scos tu, așa e? Dragă mine, ține minte de la mine câteva cuvinte care în cărți stau scrise și astăzi trebuie zis. Multă lume le-a auzit, alții le vor auzi, astăzi a sosit a ta zi. Astăzi este ziua ta, astăzi mi-ai spus că ții... Marita. Așa e ori. Ne-ai ridicat-o la asta. O veni și rândul tău să te rogi bunului Dumnezeu ca să-ți însoțească pașii împreună cu nunașii, cu părinții și nuntașii, să te duci la cununie alături de a ta, dragă, scumpă, splendidă, deosebită... Soție. Viitoare soție. Păi, deja ne-am o tânără și frumoasă domnișoară care astăzi tot timpul te iubește, dar mie mi-o spune de adoră, care dimineață din pasul ridicat, hain alb îmbrăcat, cununița în cap și-o luat și de drum e sugătat și te așteaptă cu drag ca să mergi, să o iei din prag, să o duci la cununie, să o faci a ta soție de astăzi și pe vecie. Dar și al nostru tânăr și frumos bărbat, dimineață când din pațul ridicat, lui Dumnezeu s-a rugat. Pentru ce s-a rugat, cred că vodul Dumnezeu i-a dat. Ceas de cununie, ceas bun de căsătorie. El pe toți ne-a anunțat ca să zide, însurat multă lume și-a adunat, lume multă și frumoasă, cum vedeți și dumneavoastră. Noi aici ne-am adunat să ne apucăm de căutat prin straturi cu floricele, printre fete, feciorele, când mi-au spus că de la o frumoasă casă și-au ales a lui mireasă, femeia cea mai frumoasă a inimii lui aleasă. Dar tu, mire, dragul meu, ascultă-mi cuvântul meu să nu sporți mireasa rău. Chiar de-ți va greși vreodată, ia-o în brațe și o iartă. Ascultă și restul care sunt mai de multă surată. Nu de alta, dar nu de alta, că e minte copilărească, n-are cum să nu greșească. Iar așa cum să știe... astăzi intrați la cununie. Și cu până pe cruciță veți jura multă credință. Îți îngenuncheam îndoi și-or da daruri peste voi și-ți întoarce acasă, tu mire și ea, mireasă. Dar când intra la cununie, dragule, gândul la mândre nu-ți fie. Ți-ți fie la asta la altă cu care mâna o ai dat și credință ți-ai jurat. Iar acum la plecare, sărută pe fiecare, cere binecuvântare și te rogă iertare. De la frunza ai trifoi, de la părinții amândoi și frumos le mulțumește pentru că te-a putut crește. Mai întâi și la început, mama care te-a născut. Mama care ți-a dat viață și ți-a pus lumina în față, ce te-a purtat în brață. Vină tu, măicuța mea, încă o dată, lângă mine, dacă-i vrea. Dă-mi o dulce sărutare și o binecuvântare și mirează numai bine. Să trăiesc cu drag în lume, cu mireasa lângă mine. De la frunza de zufag, de la tău tată cel drag. Haide acum, tată dragă, și mă strânge în braț odată și te rog frumos mă iartă dacă ți-am greșit vreodată. Ți-am greșit și n-am știut, dar răul nu ți-l-am vrut. E la tăți care-s aici, e la tău drag, scump, frumos, bunic. Hai bunicul lângă el. Și ție mire ziua bună astăzi, nu-ți vorbesc în glumă, vorba vine. De la soratul fărăcele, de la fete pe ciorele, că fă bune sau mai rele, tu ți-ai petrecut cu ele. De la tocul, de la uși, de la unghi, de la mătuși, de la vecini și vecine, bunul Dumnezeu să le dea bine, astleși pe cărări străine. Dar pe la noi, așa se spune, toate lucrurile bune să încep cu rugăciune. Deci să facem o rugare, ca așa face fiecare, și mirele, și nașul mare, și socrul ăsta mai mare. Și dacă facem împreună, cred că e și mai primit. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin.
Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele dă-ne nouă astăzi și ne iartă, Doamne, păcatele noastre precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu începe noi în ispită, ci ne izbăvește de cer rău, ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Și acum putem să spunem toți la un loc, măcar de vreo trei ori, să aibă mirele, noroc, noroc!